Salutare YouTube, astăzi am primit un nou colet cu cărți Yu-Gi-Oh! 36 Samurai. Dacă sunteți interesați, contactați furnizorul Suru_Suruleț. Număr de telefon, nu-l înțeleg, în fine. Să vedem ce am primit aici. Am primit un set de plicuri roșii. Trading Card Game 66 de mm. Boosterul. Ok. Cam greu de desfăcut, dar frumos. Avem o carte cu regulament, cum se combină cărțile, cum aici. Acesta este deck-ul. Avem iar un catalog. Cum se combină strategii și arena. Pare că e un fel de hârtie mai cauciucată, nu știu cum să zic. 36 Samurai. Voi reveni cu un următor video în care voi desface cărțile.